Doamnelor și domnilor, bună ziua, bun găsit la știri, iată care sunt titlurile ediției. Rămășițele militarilor israelieni vor ajunge acasă astăzi, cel târziu mâine. Înainte de drum se va organiza la noi o ceremonie în memoria victimelor la baza militară Bobocu. După ce a fost blocată complet în primul trimestru al anului, piața imobiliară începe să se miște din nou. Astăzi este ziua imnului național. Sărbătoarea a fost marcată la Brașov printr-un ceremonial religios și militar în piața Tricolorului. Expertizarea rămășițelor pământești ale victimelor tragediei din Bucegi le ridică mari probleme anchetatorilor. După ce au stat aproape 48 de ore în râpă, țesuturile rămase sunt extrem de degradate, așa că pentru recoltarea probelor biologice a fost nevoie de echipamente speciale. La IML Brașov a sosit aseară un adevărat laborator criminalistic performant, adus de israelieni de la baza militară Bobocu. Toată noaptea legiștii israelieni și cei români au prelevat probe pentru stabilirea ADN-ului. Totodată, la laboratorul de medicină legală din Brașov a sosit și o frigotermă, care va transporta în condiții speciale probele prelevate, cel mai probabil la Institutul Mina Minovici din București. Astăzi, anchetatorii speră să ridice din râpă și epava prăbușită. Rămășițele militarilor israelieni vor ajunge acasă astăzi sau cel târziu mâine. Înainte de drum se va organiza la noi o ceremonie în memoria victimelor la baza militară Bobocu. În accidentul aviatic din Bucegi și-au pierdut viața 6 militari israelieni și un român. Ștefan Dracnea, în vârstă de 31 de ani, era capitan de stat major, încadrat la școala de aplicație a forțelor aeriene de la Bobocu din județul Buzău. Pilotul român a lăsat în urmă o soție însărcinată. Femeia este internată în spital în stare de șoc. Potrivit oficialilor din cadrul armatei, înmormântarea va avea loc în zilele următoare în Poiana Mare, județul Dolj, localitatea natală a pilotului. Visul lui să zboare cu avionul, a zis, odată dacă zbor ca pilot, mi-a de ajuns. A zis că dacă moare din aviație să nu-l plângem, moare de ce e drag. Dacă ați avea posibilitatea să-i mai ziceți câteva cuvinte, care ar fi ele? Nu, n-aș putea să-i spun ultimele cuvinte, decât să pot să dau mâna cu el, să simt cum mă strânge de mână. Guvernul refuză cu încăpățânare să ia măsuri reale anticriză și nu face decât să afunde și mai mult România spre sărăcie. Conservatorii brașoveni acuză guvernul mai ales pentru că nu vrea să consulte specialiști în economie care ar putea veni cu măsuri reale pentru scoaterea țării din criză. Conservatorii brașoveni acuză guvernul și de nerespectarea legilor și a Constituției României. În România nu se respectă nicio lege, nici măcar Constituția, nici codul fiscal, pentru că nu este posibil ca normele de aplicare a unei legi care este concepere de la 1 cu aplicare de la 1 iulie să apară în 2 august. Guvernanții își permit cu nonșalanță să încalce legile țării și vor duce țara acolo unde nu ar trebui să fie, într-o zonă gri, într-o zonă din care probabil cu greu va mai ieși. Cei mai afectați de măsurile guvernului sunt în momentul de față bugetarii. Dacă o parte scapă cu o reducere a salariului cu 25%, sunt oameni care așteaptă cu sufletul la gură să vadă dacă vor mai avea sau nu un salariu de luna viitoare. De când cu schimbările modului de compensare a medicamentelor și creșterea TVA, nici pensionarii nu mai știu cum să-și împartă veniturile. Ce vor face bugetarii care vor fi disponibilizați în așa număr mare? De asemenea, ce se întâmplă cu bugetarii care rămân și care au diminuat salariul cu 25% și nu pot supraviețui? Ca să nu discut și despre situația pensionarilor pe care îi reprezint din partea Partidului Conservator, aceștia pe zi ce trece constată că sursele lor de supraviețuire sunt din ce în ce mai puține, scumpirea prețurilor, scumpirea medicamentelor. Din punct de vedere economic, total greșită și vă spun asta și prin prisma faptului că am absolvit Facultatea Științe Economice, secția Finanțe, Bănci și Contabilitate. Este o eroare. Nu văd cui poate să folosească tipul acesta de măsuri și exact cum a zis și domnul președinte înainte, cu siguranță va duce la contractarea economiei și într-un scenariu apocaliptic la prăbușirea economică a țării. Măsurile sunt luate negativ. Pentru a încuraja economia trebuie scăzute taxele și impozite, nu ridica TVA-ul. În acest fel, ridicând TVA-ul, împingem economia către a se uita spre partea negativă, nu spre pozitivă. Conservatorii brașoveni mai atrag atenția și asupra faptului că România a rămas fără orice produs care ar putea să ne reprezinte în afara țării.
Astăzi este ziua imnului național. Sărbătoarea a fost marcată la Brașov printr-un ceremonial religios și militar în Piața Tricolorului. Din păcate, prea puțini brașoveni au fost atrași de manifestare, iar dintre politicieni, doar conservatorii brașoveni și-au amintit de importanța acestei sărbători. Ziua imnului național Deșteaptă-te române se sărbătorește ca simbol al unității și identității naționale din 1998. Din păcate, la ceremonialul de anul acesta, prea puțini brașoveni au luat parte. Nici partidele politice nu și-au amintit de ziua imnului, doar conservatorii brașoveni au participat la eveniment. Suntem printre puținii din această țară, probabil și din acest oraș, care ne aducem aminte de sărbătoarea de astăzi, pentru că ați văzut că partidele politice au uitat. Ele își aduc aminte doar în pragul alegerilor. Din păcate, noi trebuie să ne comemorăm și sărbătorile care țin standardul României sus și este un simbol de recunoștință. Ziua de astăzi este o zi deosebită pentru toți românii și în special pentru toți brașovenii, pentru că este ziua în care sărbătorim imnul național, care este foarte legat, sufletește, de Brașov. Aici s-a născut, aici s-a fost cântat pentru prima dată. Este bine cunoscut faptul că partidul nostru respectă și apreciază și încearcă să promoveze valorile naționale, iar imnul Deșteaptă-te române, scris de Andrei Mureșanu, este unul dintre aceste simboluri. Reprezintă patriotismul extraordinar de care au dat dovadă românii în perioada când acesta a fost scris. Deșteaptă-te române, pe lângă faptul că este imnul național, este imnul prezentului, deci deșteaptă-te române. Deșteaptă-te române este imnul național al României din 1990. Poemul cu numele de atunci, un răsunet scris de Andrei Mureșanu în timpul Revoluției de la 1848, a fost pus pe muzică și recitat pentru prima oară într-o grădină din Șchei, chiar de autorul său, unor prieteni brașoveni. Brașovenii nu sunt foarte mulțumiți de activitatea instituțiilor publice brașovene. Aceasta este concluzia Prefecturii Brașov după ce a chestionat cetățenii care au trecut pragul unor instituții publice. De exemplu, în cazul Inspectoratului Teritorial de Muncă, brașovenii reclamă printre altele lipsa de personal, aglomerația de la casierii și programul prea scurt cu publicul. După analiza chestionarelor, instituția prefectului a notificat ITM-ul cu privire la nemulțumirile brașovenilor, deși cele mai multe dintre ele nu pot fi rezolvate pe cale legală sau sunt deja remediate. Spre exemplu, în chestionarele completate pentru instituția prefectului, oamenii au cerut ca taxele să poată fi achitate și prin poștă, bancă sau trezorerie, deși acest lucru este deja posibil. Ceea ce rezultă din chestionarele respective, într-o oarecare măsură, nu se justifică, dar pe de altă parte sunt lucruri de care noi avem deja cunoștință și pe care noi în timp am încercat să le remediem. Mai multe ghișee nu avem cum să facem, deoarece nu putem să facem angajări. Iar în luna decembrie ne-au fost restructurate 21 de posturi, dintre care 12 oameni efectivi și 9 posturi vacante. Doamnelor și domnilor, aici se încheie Observatorul. Sunt Daniela Bălăceanu și vă mulțumesc pentru atenție. Rămâneți pentru sport și meteo. Să aveți o zi frumoasă în continuare. Pe curând!